Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Vanilla, da? De data, hai Andrei, vino la casă. Hai. Da. Eu pescuiesc. Am 3 bucăți de... Eu am mai pescuit și un liliped. Doamne, Da. ce plictisitorii să pescuiești. Știi cum? Am mai... Eu mi-am bătut pe ea și pe la și pe aici. Uite. Uite-te pe ecranul meu. Dar nu găsesc deșert. Deșertul. Sinucide-te și gata. Frate, am rotă și am și bun. Păi și eu am băun. Un pește ceva. Da! Este! Bun! Da! Avem ce mânca la cină. Ce Îl să? voi mânca acum. Glumeam. Ia, mă, ce oare merge să? Ia, vreau să-l pui la prăjit. Super, săritule, că... Și ce fac baricadă cu sand, că Ți-am n-am... adus eu. Știi, să fac de 2 blocuri, să... Că au plictisit ca ăștia să tot... Este adresa sirăcesc. În fine, fac baricadă cu sand. Deci pentru asta aduc eu sand. Credeam că e pentru geamuri. Normal că e pentru geamuri, dar m-am săturat să vină ăștia. În casă. Deci fel să de când pui blocul de sand. Și iar nu pot intra. Creeper. Nu exploda. Dar n-a distrus mult. Vezi? Măcar n-a distrus mult. E posibil să se mai spawneze și în casă. Și ce mă duc cu undița să-i atac. Și eu Cu undița? sau e prea exagerat. Frate, undița e bună. Ok. Și nu pot intra pe server. Ia-te sabie. Are, răspund asta aici. Acolo, într-un fel, sunt lucrurile importante. Nu chiar. Ia ceva, cu ce mă lupt eu? Cu o sabie. N-am nicio sabie. Ia, eu mă duc să-i bat. Îi bat. Vrei să-ți arăt? Sau ei mă bat, nu contează. Oricum. Măcar am încercat. Mâncare! Deci, Ești mâncarea mea. e ceva gen, ești sub O pană este. Poate, Așa ce știi. facem cu el? Andrei, ai făcut cultură? Nu pot. Dar mă întreba dacă ai făcut. Nu. Hei, uite aici. Chiar Andrei. aș face dacă aș putea. Uite aici la groapă pentru minut. Am câți. Ia așa. Superul schelet. Și asta m-am... Ăștia eu reschiu cel mai mult. Uși. Aici de-a plătănări cu pocei și șoiecher. Copacul ăsta nu-l tem. Ne-au salvat. Și ce aș că vrea să fac ce ai chestii importante la tine? Oh. Eu vreau să fac neapărat zi. Ce? Ia. Uitați, șoiecherie. Nu trișați. Așa. Și tot e survival. Aha. Și nu ți arată ele. Se deșezi, De fapt, într-un fel triș. Practic nu. Uite unde îmi dorme. A furat tu! O, super, m-a văzut. Și acum se teleportează. Mă bat cu un spider. Eu nu mă pot mișca. Am lag. Pleacă.
Asta e păi să scot difficulty, că vezi se mișcă. Hai scot. Ok. Stai un pic să mi se cace și mie. Unde e casa? Ia să sparg o bucățică de dăr. Mihnea, ia undița, da? O iau, da? Ok, ia să bag la loc difficulty. Ia vrei să vă arăt o șmecherie? Dar eu v-aș recomanda la unii să nu folosiți. Deci, dacă aveți serii și vreți să nu triși. asta e un bug de pe 0.10.12. Deci nu merge și pe 0.11. Probabil fi chiar avem chef să duc. Eu nu aveam chef. Ar fi. O să fac un tutorial cu chestia asta. Ia. Am băgat dificult. Andrei, vrei să mergi la minat? Ia, în groapa aia. Da, tu ai. Hit the Stai, ground unde to ești? hard. Unde ești tu? Ca să știu. La casă. O iau. Ai luat o diță? Nu. Andrei, eu vreau să la prăji somonul. Somonelul. Frate, Ia, se nu poate? avem sand în loc de casă. În loc de ziduri. În loc... Eu vă duc să minez un pic. Că nu avem nevoie de coal. Neapărat. Vezi că o să mă bag și eu. O pană. Aici Da, era. da, o întrebare ce... A, da. Da, craftăm săgeți. Uita ce faci cu penele. Craftezi săgeți. Wow, câte găini avem. Da, știu, am vrut să mă una, că erau de o și-mi pui. Știi ce? Eu mă duc la tăiat Rotă. copaci. Mihnea, bat niște găini. Uite pe aici. Fii atent. Pot să bat găini. Mince. Da. Știi ce? Da, bat. Coal este. Ce faci găină? Nu te-am mai văzut de mult. 3 bucate de coal. O găină. Dar pe unde mai e ieșirea? Stigeau mai să caliliacu. Iliacu, Uite. mină. Uite așa pe Știi aici. cum vreau să sparg un bloc de semn cu puiul în mână și n-aveam HP-ul full. Și te-a lovit ceva, nu? A, și l-ai mâncat. Nu. Era să mănânc. Încă l-am sub posesia mea. Ia, eu vreau să pun iron Mihnea, la prăji te ca să le văd. putem culca. Să nu mai trișăm. Trișăm. Nu te fac greșit. Unde ai făcut tu cultura? Nu pot ajunge la casă. Eu îmi bag. Dar parcă odată ai zis că ai făcut cultura. Ia, Mihnea, du-te acolo. unde? Acolo. Aia sau de... Cine? Mihnea, Ce? îți poți da reconnect? Hai, te rog. Unde ești? Vreau să-mi dau reconnect ca să mi se încarce Iată mă data. vezi, ești cădă-mă. Nu. Că știi cum, dacă îmi dau eu reconnect, pune... Ei, dar dacă dau eu, ce se întâmplă? Pot intra și Taci. eu. Eu nu prea cred. Știi că avem grevul pe undeva. Ia. Păi, Iron este. Avem căut. Da, avem. Avem iron și avem iron și vreau să fac direct ca să duc câteva oi. Că sunt oi prin preajă. 9 minute. Nu vreau să tot doaie de pe aici. Știu că era o oaie pe aici. Da, vreau să închidem casa. Dar tu nu mai ajută să împingem într-o groată. Eu o de fi chestii creeper. Nu. S-a părut. Nu mi s-a părut nimic. Era o groapă făcută.
Ia-o pe aia colorată. Sper să dea 3 de prima și eu te rog, dă 3. Mi-a dat 3. Este, avem de pas pentru mine. Uite asta. Avem pentru Redu 4. Te rog să dai și tu 3. Te rog. Pentru patul lui. Pentru poatul tău vrei să zici. De fapt, știi că ne putem seta pe unul cu un singur pat. Știu. Dar vreau să putem face și zi. Da, știu. Eu oare s-au făcut aici? Mai agres. What? Bun. Aducem Șana. prost cu căulul. Ia să pui și aici. Hai. Așa, perfect. Bun. Cred că nu putem să luăm glasul cu ceva Cu o pensetă ar fi mișto. sau cu pickaxe trebuie să luăm glas sau cu nu știu ce. Ce ai? Să sudăm. Super. 6 bucăți. Este. Aici aș vrea să pui o bucățele. Bun. Nu. Eu să pun șersul. Nu. Uite, aici. Asta aici. Nu Asta l-am aici. făcut. Aici. Perfect. Andrei, te duci tu să tai niște lemn? A, nu poți intra. Bine, tu ai lăsat eternă? Așa, bun. Da. Perfect. O să fac asta. Haide. A, faci ce să păstrez o bucățică de căul. Pentru... Da, fine, o aduc să mai iau căul. Între timp. Nu îmi place noaptea în Minecraft. Bă, dar stai că pot să fac pot. A, super, deja s-a spawnat o grămadă, mă duc pe aia, vine în mină. A, super. Hai. Te rog. Oare șansele să supraviețuiesc la ăștia? E că dacă o închid în casă, dar vine un creeper. Perfect. Bun. Ia să fac un pat. Răs. Te-a bătut tu. Dar zice că te-a bătut tot. Bă, mie îmi pune că ai fi intrat. Bun. Cam aici se încheie episodul. Da. Am vrea să... Aici se încheie episodul și... Bye.